Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume mare. Sunt încântată ca de obicei să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii februarie, mai exact perioada cuprinsă între 23 până pe 28 februarie inclusiv, așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și nu pot începe această lectură, cel puțin sau nu, înainte de a le mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți prezenți ca de fiecare dată la toate lecturile mele și care mă susțineți prin comentarii, prin gânduri bune, prin gesturi de apreciere, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că rezonați, simțiți că mesajele lecturii v-au adus așa un dram de claritate, un pic de ghidare sau poate chiar liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați, să susțineți acest canal cu un simplu like, ambele fiind gratuite. Singurul lucru necesar este decât dorința și plăcerea fiecăruia. Și haideți, dragilor, să vedem ce este important de știu sau unde și cum sunteți voi în acest moment. Ia să vedem. Posibil unii să fiți chiar într-o călătorie sau să vreți să faceți o călătorie cât de curând. Haideți să vedem. Posibil să aveți parte, cum am mai spus, hai să o luăm cu călătoria. O călătorie care va aduce, cum să spun eu, și o provocare, dar în același timp posibil și o realizare, mai ales dacă unii dintre voi își doresc poate un copilaș, posibil să fie o călătorie pe motive medicale pentru a avea un copilaș. Sau, din contră, pentru că avem în același timp atât teama cât și sarcina. Și atunci această călătorie e ca o provocare de a învinge o anumită teamă legată de, poate chiar și de o sarcină sau legată de un proiect pe care voi vreți să-l începeți. Cumva, pentru alții, corabia pe care o avem aici poate reprezenta, aș spune, faptul că viața voastră cumva începe să meargă într-o nouă direcție, către locuri necunoscute, nu știu, poate că vă gândiți mult mai mult la viitor sau poate vreți să găsiți ceva mult mai interesant sau să aveți parte de noi experiențe, iar muntele este, aș spune, o provocare, dar o provocare în care voi să vă atingeți țelul, să vă atingeți obiectivele. E ca și cum mai zice, în sfârșit, parcă văd și o luminiță aia de la capătul tunelului sau în sfârșit am șanse să ajung și eu acolo sus. E adevărat, nu este lipsit de îndoială, de teama firească vis-a-vis de anumite riscuri, dar și posibil totuși aceste temeri, aceste frici să nu fie chiar atât de reale sau atât de grave pe cât poate v-ați imagina voi. De asemenea, putem vorbi și de teama de necunoscut sau de ce va fi pe viitor. Eu aș spune că e o acțiune totuși care vă ar putea să vă aducă abundență, care ar putea chiar să vă rezolve anumite probleme, anumite situații. Sau o călătorie care să fie benefică pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul pentru dragii mei din Taur în săptămâna 23-28 februarie. Ia să vedem.
Și e foarte interesant să știți că provocarea săptămânii vine cu un as de monede. Vine cu un as de monede care spune în felul următor: e într-adevăr o mare șansă, o mare oportunitate, mai ales pe parte materială, ori că vin niște bani neașteptați, dar depinde foarte mult ce faceți voi cu ei, ori, nu știu, că vi se dă la muncă poate o nouă responsabilitate și asta te poate ajuta să avansezi dacă o faci temeinic, sau chiar poate veni o veste de un nou job, dar cu o activitate, să zicem, nouă, pe care poate nu ai mai făcut-o până acum. Cum de-al minteri există șansa de a se rezolva poate anumite situații legate de bănuți sau pur și simplu o idee. O idee care să te ajute să faci un ban în plus. Iar dacă vorbim de partea asta amoroasă, aș spune că relația, cel puțin cei care sunteți într-o relație, poate cunoaște mici îmbunătățiri. Și probabil de aici să vină un pic această provocare pentru voi în această ultimă săptămână de februarie. Pe de altă parte, asul de monede ne vorbește și de schimbări și de, cum să spun eu, dispunerea pe care voi o aveți la o anumită schimbare, care, cel puțin din ce văd eu aici, este destul de benefică pentru voi, dar contează foarte mult modul în care voi o veți aborda și modul în care o veți gândi, o veți analiza sau veți acționa. Resursele voastre cu acest paș de bâte sunt unele, să zicem, destul de bază, ca să spun așa. De ce? Pentru că sunteți oarecum într-o perioadă de schimbare în viața voastră și faptul că poate descoperiți ceva important care să vă poată ajuta într-un mod pozitiv vis-a-vis de o anumită problemă, asta aduce într-adevăr această schimbare și în același timp și confirmarea: domne, în sfârșit merg și eu pe calea aia bună, merg și eu acolo unde trebuie. Și asta cu predilecție pentru cei care aveți poate și un ascendent în vreo zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. Ce este foarte interesant, am un 5 de cupe, totuși la nivel emoțional există ceva în interiorul vostru care se pare că nu vă dă pace. Și chiar dacă pe parte de profesie, pe parte de bani, cumva lucrurile sunt destul de bine în această săptămână, totuși acest 5 de cupe încă mai roade. Poate fi vorba de o anumită decepție, poate fi vorba de un anumit pesimism în care voi v-ați blocat. E ca și cum universul îți arată soarele de afară și tu tot crezi că e furtună. Ceva de genul ăsta. Iar asta, în această săptămână, cumva poate să scadă un pic așa vibrația. De ce? Pentru că totuși parcă nu poți vedea lucruri pozitive. Și asta, cu siguranță, dintr-un anumit motiv mai mult emoțional. Nu știu, că ați pierdut pe cineva drag, că acum ceva vreme, sau poate că ați traversat o perioadă complicată în propria voastră relație, sau poate că ați trecut printr-un proces de ruptură. Poate că ați avut promisiuni care s-au anulat și lucrul ăsta v-a făcut un pic să fiți mai pesimiști. Așa că eu aș vedea acest 5 de cupe nu neapărat ca pe un rezultat, ci mai degrabă ca pe o nouă provocare la care voi va trebui să lucrați. În sensul în care și să nu vă lăsați, pentru că lucrul ăsta poate efectiv la nivel energetic să vă dea înapoi. În loc să avansați, în loc să, cum să spun eu, să mergeți înainte, să vă recuperați, optimismul vă roade așa pe interior și parcă nici nu vă puteți bucura de nici cea mai mică realizare
pentru că e un blocaj acolo intern. Dar, din câte am văzut și din oracolul ceștii de cafea și cred eu că și temerile astea practic provin tot de la această stare. Dar cam același lucru îl arată. Haideți să vedem, de șanse să rezolvați sunt. Unica problemă se pare că totuși la nivel intern există anumite îndoieli, există un anumit pesimism care vă poate bloca. Ia să vedem ce mesaj au pentru voi stelele. Agilitate, curaj și spirit de cooperare. Fă față. Ce aiurea sună. Îndemnul de fapt care este? Hai ca să nu facem să nu se interpreteze greșit. Îndemnul este acela de a face față provocării într-un mod curajos, cum să spun eu, să evaluezi și să valorezi lucru în echipă. Asta de fapt să-ți îmbunătățești de asemenea reacțiile rapide. Foarte interesant. De ce? Pentru că în primul rând haideți să o luăm cu ce e mai ușor, da? Să valorezi munca de echipă. Asta înseamnă că nu sunteți singuri și în momentele voastre de singurătate, în momentele voastre în care spuneți, uite, cum vedem foarte bine aici, nu mai are ce să mai mi se întâmple bun, că asta este, că ultima vreme, uite, nu mai e aia. Deci pesimismul ăsta și blocarea în acest pesimism, mai ales atunci când nu ceri ajutorul, când nu ceri sprijinul, este foarte greu de dus. Și atunci mesajul constelațiilor de fapt îți spune: încep și lucrează în echipă, cu perechea ta, cu oamenii dragi ție, cu cei de lângă tine. Se știe foarte bine că lupii în general nu trăiesc în haită și cel care rămâne lup singuratic nu prea are șanse de supraviețuire. Asta așa vorbind strict de animal. Tradus metaforic în viața voastră, de fapt îți spune că suntem o specie care suntem făcuți să trăim, cum să spun eu, la un loc și să ne ajutăm unii pe alții, chiar dacă nu multă lume o face, dar cam asta este ideea. Pe de altă parte, ți se dă acest îndemn de a face față acelor piedici care îți vin cu forță, pentru că o ai. Ia imaginează-ți animalul acesta majestuos care este taurul. Și ce impresie face atunci când apare într-o mulțime și nu numai între oameni, ci și între celelalte animale, da? Este impetuos, este curajos, cumva e o readucere aminte a cine ești de fapt și puterea care o ai în interior. Plus de asta, asta mă intrigă un pic, de ce să nu vă mărturisesc sincer, de aceea de a-ți îmbunătăți reacțiile rapide. Asta înseamnă de a nu mai tărăgăna. În momentul în care îți apare o șansă, îți apare o oportunitate, analizează-o, nu mai trage de timp, nu le mai întârzia. Ocupă-te de ele în timp optim și acționează. Asta te va ajuta foarte mult să ieși din această stare de pesimism și de lipsă de speranță. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu sper din suflet că v-am putut ajuta prin mesajele pe care mi le-au transmis cărțile. Vă mulțumesc că mi-ați fost alături și, desigur, până la o nouă lectură, nu uitați, dragii mei, gândiți, zburați înalt și lăsați iubirea, pacea și credința să vă însoțească la fiecare pas.